Trei unități de asistență tehnică vor fi deschise în perioada imediat următoare la Petroșan, Vaslui și la Roșia Montană, pentru a ajuta autoritățile locale să scrie proiecte. Asta a declarat vicepremierul României, Vasile Dâncu, la Petroșani, după cea de-a doua întâlnire pe care a avut-o cu primarii din zonă și cu reprezentanții administrației județene. La biroul din Valea Jiului vor fi detașați specialiști de la minister, care au rolul de a simplifica și de a ajuta să fie eligibile toate proiectele gândite pentru finanțarea ce va fi disponibilă în perioada imediat următoare. Le facem în lunile octombrie și noiembrie să lucreze, să depună proiecte. Pentru că se vor deschide noi coluri în această toamnă, în septembrie, octombrie și noiembrie, vom deschide noi apeluri pentru proiecte și vor lucra deja la aceste proiecte. Deci nu vom birocratiza foarte mult, nu avem nevoie să facem scheme de personal și așa mai departe, vor fi foarte mobile și vom face rapid. În această toamnă vor face proiecte pentru Valea Jiului deja, vor aduce proiectele care sunt făcute, le vor corecta pe cele care le avem acum și necesită corecții, de exemplu, pentru PNDL și pentru altele de completat. Deci le vom face foarte repede. Această unitate de asistență tehnică va funcționa la nivelul prim-ministrului și se va baza pe doi piloni importanți de expertiză tehnică, Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice Locale și Ministerul Fondurilor Europene, ca fiind cele două ministere care au în gestiune cele mai importante programe pentru administrațiile locale și expertiza pentru dezvoltarea de strategii locale, mai ales că deja sunt proiecte ce pot fi accesate. S-au identificat câteva programe unde deja putem gândi proiecte într-un astfel de mecanism. Vorbim, de exemplu, de un apel comun între programul Capital Uman și programul operațional regional, respectiv între Ministerul Dezvoltării Regionale și Ministerul Fondurilor Europene, care să dea 10 milioane de euro, un fond de 10 milioane de euro pentru fiecare strategie de dezvoltare a comunității locale. Vorbim de asemenea de măsurile de sprijin din programul de capital uman 4.1 și 4.2, respectiv pentru comunitățile marginalizate, unde de asemenea se pot acorda finanțări de până la 6 milioane de euro pe proiect pentru servicii sociale. De asemenea, am discutat cu cei de la programul Competitivitate, unde există fonduri importante pentru ceea ce înseamnă cercetare, dezvoltare și Universitatea Petroșani poate să acceseze în acest sens și poate să se dezvolte pe această linie și din discuțiile avute se pot aloca circa 80 de milioane de euro din bugetul acestui program pentru zonele acestea de intervenție, respectiv Petroșani, Alba Iulia sau zona Moldovei. Înființarea acestor unități va fi posibilă după ce va fi adoptat proiectul într-o viitoare ședință de guvern, iar Vasile Dâncu a promis sprijin proiectelor din Valea Jiului. Asta mai ales că și autoritățile locale au deja în derulare proiecte de 71 de milioane de lei. Însă, așa cum a spus vicepremierul, multe sunt populiste și neadaptate nevoilor comunității. Nu corespund neapărat nevoilor, ci unor tip de activism sau nu al primarului sau al celor care au fost la un moment dat mai aproape de putere sau nu din anii trecuți, vom încerca ca aceste lucruri să nu mai fie posibile. Încercăm acum, am inventariat pentru primul moment toate proiectele care există, stadiul în care se află, am preluat o parte dintre câteva idei noi pentru proiecte și așteptăm în săptămâna viitoare să facem și un call special, să zicem așa, pentru PNDL, în care vom mai finanța câteva proiecte de infrastructură în această zonă, câteva proiecte care să echilibreze cumva ceea ce s-a făcut până acum. Autoritățile locale vor avea un rol important și vor colabora pe viitor cu unitatea ce va fi deschisă la Petroșani, pentru că Vasile Dâncu a promis alocarea de fonduri special pentru Valea Jiului și dezvoltarea acestei zone.